Bună ziua, bine ați venit la Povești Medicale sau Quiz Medical cu Vica. Astăzi vreau să vă prezint un om extraordinar, un cadru medical de sală de operație, un om căruia chirurgia îi curge prin vene, un om de drept, un jurist, o scriitoare, disecție în social. Sunt autorul volumului Disecție în social, da, volumul meu de debut. Debutul a fost în 2020, debutul cărții. Am intrat cumva pe piața literară. E un volum de proză scurtă, dar vom discuta, vom aprofunda pe parcursul podcastului nostru subiectul. Bucuroasă că mă aflu la întâlnirea cu tine, Vica. Bine ați venit, doamna Gabriela Petre. Mulțumesc, este o onoare și o mare bucurie să mă întâlnesc cu tine și cu cei care vor viziona podcastul nostru. Bucurie e de partea mea. Și de partea mea. Sunteți o persoană muncitoare. Munciți cu drag de chirurgie, sunteți empată, sunteți plină de compasiune. Sunteți artistă. Sunteți un suflet liber și curat. Iubiți cu o intensitate și o dăruire rar întâlnite, dar și suferiți ca nimeni altcineva. Suferiți visceral. Este o vorbă pe care o vehiculează tot blocul operator. Îmi aparține, expresia mea aparține, da, într-adevăr. Sunteți un om loial. Sunteți, respectul la dumneavoastră e calea la casă. Cartea de vizită. Cartea de vizită, da. Fără educație nu putem trăi, nu putem funcționa, da. Aveți un respect cum rar găsești pentru oameni, și față de oameni. Și el vă curge de asemenea prin vene. Probabil că este o chestie și de educație, dar probabil că așa sunt și structurată. De ce spun asta? Oamenii sunt foarte importanți pentru mine. Respect oamenii, respect natura umană, respect tot ceea ce se întâmplă în jurul meu. Pentru că prețuiesc viața și cred că ăsta e cel mai important lucru. Probabil că de aici pornește respectul pe care l-ai văzut la mine și care mă caracterizează, bineînțeles. Ce frumos! Întrebarea clasică, o să începem cu ea. E o întrebare grea, cred că e cea mai grea din tot podcastul. Cine este Gabriela Petre? Gabriela Petre? În primul rând un om de suflet, dar ca să răspund concret la întrebarea ta, cred că aș începe așa. Sunt un cadru medical, asistent medical într-un bloc operator. Am în spate aproximativ 40 de ani de activitate profesională, ceea ce nu este puțin. Sunt licențiat în științe juridice, sunt licențiat în științe ale comunicării. Am avut ambiția de a termina 2 instituții de învățământ superior, nu o spun cu titlu de laudă, dar cumva este un merit. De ce? Pentru că sunt un om care iubește învățătura și pregătirea continuă și nu în ultimul rând sunt un mic scriitor, autor al volumului de care am pomenit. Să zicem că în curând voi putea să materializez cel de-al doilea proiect literar, a doua mea carte care va vedea lumina tiparului anul acesta. Și cred că toate acestea trebuie... I-ați pus un nume cărții? Disecție în social. Celelalte proiectului nou? Da. Note de existență borderline. Este un titlu care naște foarte multe controverse. Prezentând cartea mea sau viitorul meu proiect literar, cumva am avut parte de multe întrebări. De ce borderline? Pentru că e un titlu controversat. În momentul în care cititorii mei vor aprofunda textul, își vor da seama că titlul e perfect justificat. Eu l-am aprofundat de mai multe ori. Cartea am citit-o de câte ori îmi cere sufletul. Disecție în social, da. Atunci mă delectez câteva ore și o citesc din nou și din nou. Ați scris la un moment dat: Dumnezeu numără lacrimile tuturor, dar îi iubește doar pe cei curajoși. Iar tu ai fost curajoasă de 2 ori. Când ți-ai călcat pe suflet și te-ai rupt de iubirea aia ticăloasă, când te-ai luptat cu boala ta, răsplata ta este aici. Și am îndreptat ecranul monitorului de ecograf spre Rodica. De acolo o mânuță de băiețel îți trimitea primul tău salut
de iubire către mămica lui. A trăi e un act de curaj. Și probabil că în momentul în care am scris acea proză scurtă, am avut în vedere acest lucru. Ca să trăiești, trebuie să fii un om curajos. Ca să-ți asumi lucruri, să iei viața în piept, presupune foarte mult curaj. Și ca să naști și să dai naștere vieții, iarăși este un act de curaj. Cum a fost copilul Gabriela Petre? Un copil introvert, un copil de o sensibilitate foarte mare, un copil care comunica puțin, un copil căruia i-a lipsit iubirea completă. Ar trebui să fac referință probabil la reperele mele autobiografice, faptul că tatăl meu nu a fost în viața mea, faptul că mama a fost și nu a fost, era o prezență episodică, cumva m-au crescut bunicii. Bunicii sunt icoanele mele și am învățat să-mi compun iubirea din cioburi de iubire. Și pentru un copil să știți că este foarte greu, da? Să culegi o frântură de iubire dintr-o parte, o frântură de iubire din altă parte, dar toate acestea m-au structurat în a fi ceea ce sunt astăzi. Un om care iubește visceral, că tot vorbeam. A fost prima mea seară de Crăciun când m-am gândit că îngerii coboară pe pământ. Special, se pare că aveți o relație deosebită cu Dumnezeu. Da, Dumnezeu este rațiunea mea de a fi. Nu e primul citat pe care îl citesc și în care se găsește cuvântul Dumnezeu. Să știți că dictonul latin nihil sine deo este perfect justificat. Nu se poate face nimic în absența lui Dumnezeu. Nimic fără Dumnezeu. Exact. A fost prima mea seară de Crăciun când m-am gândit că îngerii coboară pe pământ special pentru a face copiii fericiți. O seară cu bucurie și căldură, cu mânuțe împreunate a rugăciune, o mamă nespus de frumoasă alături. Oamenii mari le trebuie lumină și iubire, din când în când miros proaspăt de brad, mai ales în noaptea magilor vestind nașterea Domnului, pentru că deschizându-se cerurile, lumina Crăciunului îl va apropia iar de copilul din fiecare. De aceea vă întrebasem cum a fost copilul Gabriela Petre. Un copil cu ochii mari, un copil, cum să vă spun, care și-a trăit copilăria în ciuda lipsei de afecțiune, un copil sănătos, care s-a jucat cu ceilalți copii, care a plâns, care a râs. Scrie, sunt oameni care nu mai știu să-și gestioneze emoțiile și își dirigează resentimentele. Să uite răul făcut, trădarea odioasă, iubirea pierdută. Acești oameni pun mai presus de binele lor, binele celorlalți. Și atunci apare declinul. Organismul se răzbună, întorcându-și spatele și devenindu-și dușman. Puteam să-i mulțumesc lui Dumnezeu pentru că eu însă eram una dintre cei aleși. Învățasem să uit răul făcut, trădarea odioasă. Întotdeauna orice stare de neputință biologică sau starea de boală pornește de la un conflict emoțional. Și în momentul în care am scris acele rânduri am avut în vedere acest lucru. E poate punctul de vedere literar exprimat sau artistic exprimat al unui cadru medical, dar în același timp cred că acolo a vorbit și bolnavul care eram la acel moment. De ce spun asta? Pentru că am trecut printr-o mare cumpănă, o cumpănă, cum se spune, de viață și de moarte, dar grație îngerilor mei salvatori și lui Dumnezeu, că tot am vorbit de puterea lui Dumnezeu, am reușit să depășesc acel prag. Ideea este că niciodată după astfel de experiență nu mai ești întreg sau nu mai ești același. Întotdeauna o astfel de experiență te metamorfozează. De obicei în bine. De ce? Pentru că înveți să prețuiești clipa, înveți să te respecti mai mult, înveți să te întorci la tine. Este foarte important. Trăind tumultos, trăind plenar totul, având senzația de fapt că trăim, ne pierdem pe noi înșine. Și boala de multe ori oferă, e unul dintre puținele, să zic, lucruri bune pe care le oferă boala, faptul că te întoarce către tine, te face să-ți revizuiești puțin
interiorul tău, să te întorci la esența ta, să te oprești. Să te oprești. Iar eu probabil că asta am făcut. Mi-am acordat acel răgaz, am iertat, am învățat să iert, pentru că, repet, boala este o zonă de conflict și întotdeauna e generată de faptul că suntem în dușmănie cu alții, că nu putem ierta, că nu putem lăsa de la noi. Eu am învățat să fac toate acestea. M-am întors la mine și în momentul în care m-am întors la mine și am învățat să iert, atunci am primit și vindecarea. Sunteți o învingătoare. Sunt o învingătoare, pentru că boala înseamnă luptă. Luptă cu tine însăți. În momentul în care primești un diagnostic și nu știi să gestionezi situația, deja lupta este pierdută. Dacă te pierzi în lamentări, dacă te pierzi în disperare, nu trebuie să disperi niciodată. Disperarea nu este a lui Dumnezeu. În momentul în care înveți să te restructurezi, să te reorganizezi, să te regrupezi în sinea ta. Ați spus în carte, da. Dumnezeu vine la cei curajoși. Dumnezeu vine la cei curajoși. Da? Iar eu se pare că sunt o curajoasă. Spun eu și spun și ceilalți. Ați spus într-o postare pe social media că singurul lucru pe care îl vreau este ca viața să nu-mi ia nimic din ceea ce am. Am prelucrat cumva un citat care era foarte popular la momentul respectiv pe rețelele de socializare. Iertați să-mi fie, nu știu cui aparține, dar mi s-a părut genial. Cumva l-am adaptat și m-a surprins, știți de ce? Pentru că era foarte simplu expus, da? Practic concentra toată esența unui om simplu, unui om normal. Viața e făcută din lucruri simple, din bucurii mărunte. Trebuie să ne bucurăm de tot ceea ce avem, da? O floare, un zâmbet, a răsărit soarele, faptul că sunt invitată la emisiunea ta, Vica, toate pot fi motive de bucurie. Da? Putem culege binele din tot ceea ce ne înconjoară, dacă avem capacitatea asta, dar mai cu seamă dacă avem bunăvoință, pentru că în ultima instanță totul este sau ține de bunăvoință. Da? Trebuie să ne oprim puțin din acest vălug în care suntem prinși, vremurile sunt așa cum sunt și să ne concentrăm pe ceea ce este frumos, atât cât se poate și atât cât ne permit circumstanțele. Exact, pentru că social media și aproape orice mijloc de informare ne trage în jos. Cumva devine devorator de suflet, se pierde esența. Da. Da, nu e un lucru rău, nu e un lucru rău pentru că ne permite să fim informați și un om care este informat e un om care are putere, dar în același timp totul trebuie prezentat gradual și luat picătură cu picătură. Tot ce este prea mult strică. Da. De aceea trebuie să privim binele. De aceea trebuie să privim binele. Da. Pentru că există bine. Încă o dată, repet, a avea această putere de a găsi lucruri bune în tot presupune bunăvoință. Presupune bunăvoință. În momentul în care ești răuvoitor, nu ai disponibilitate, nu ai maleabilitate, nu reușești să faci chestia asta și atunci totul devine o încrâncenare. Da? Te încrâncenezi în tine însăți și în același timp devii crâncen cu cei din jurul tău. Iar oamenii nu au nevoie de asta. Oamenii au nevoie de iubire. Chiar și cei care nu te iubesc, dacă simt iubirea sau simt bunăvoința, reacționează. E un mecanism de feedback foarte fin. Da? N-ai cum să fii imun la iubire. Și în momentul în care tu dăruiești iubire, dăruiești dragoste, totul se întoarce, o chestie de vibrație se întoarce în tine. Da? Gândul bun al oamenilor cumva se întoarce la tine. Asta e părerea mea, așa cred, convingerea mea. Sau, mă rog, partea pe care am verificat-o. O să închei și eu cum ați încheiat dumneavoastră cartea. Eu, dumneavoastră, un mix de emoții și sentimente, trăiri și neliniști, angoase și căutări, mereu în așteptare, dojenindu-mă uneori detestând platitudinea și urând orizontala, trăind cu disciplina convingerii și cu un autocontrol permanent, dar risipind iubire. Îți mulțumesc că ai făcut prezentarea aceasta de pe versoul cărții mele.
Sunt rânduri care mă caracterizează, chiar așa sunt, un om care detestă platitudinea, care detestă orizontala, care iubește adevărul, dar în același timp risipește iubire. Dar niciodată iubirea nu este suficientă. Îmbrățișând adevărul și radiind lumina. Cartea este pentru tine, cititorule, bucură-te. Fiecare clipă e a ta, fiecare pagină te așteaptă. Știi cum se întâmplă? Fiecare carte este o ofrandă către cititor. Fiecare carte, poate că o să folosesc un termen cam dur, e de fapt un striptease sufletesc. E greu să scriu o carte. Pentru că știu că dintre întrebările pe care urma să mi le pui era și aceasta: cât de greu este să scriu o carte? E foarte greu. Și nu mă refer la detaliile tehnice, ținând de editare, tehnoredactare. Nu. Mă refer la faptul că orice carte este un produs al sufletului tău. Practic, tu devii vulnerabil în sens bun. De ce? Pentru că îți expui sentimentele, îți expui gândurile cele mai intime. Poți să devii ceea ce vrei să fii, da? Poți să fii orice în momentul în care scrii. Poți să fii un om de litere, poți să fii o actriță, poți să fii un personaj de film. Literatura îți dă această posibilitate. Iar eu cumva, descoperind destul de târziu această, hai să nu-i spun talent, criticii sau cei care m-au citit mi-au spus că am și talent, dar această abilitate de a te juca cu textul, cu frazele, este o abilitate. M-am simțit fericită. De ce? A fost un fel de evadare din cotidian. Și în același timp un mod sublim de a arăta oamenilor cine sunt. Da, m-am expus, dar nu mi-a fost frică de această vulnerabilitate. Este o vulnerabilitate frumoasă. Particularitatea acestui volum de debut al meu este următoarea: faptul că totul este scris cu o sinceritate tranșantă, uimitoare. Tot ceea ce este acolo este inspirat din realitatea mea, în același timp din observația mea socială, și cumva fiecare cuvânt este o bătaie de inimă. Frumos. A zis Emanuel Pope, da, că reuși să comunicați un sentiment intens. Și eu aș putea să spun despre dumneavoastră că sunteți o persoană intensă, fără frânturi și cu o economie de cuvinte salutară. Sunteți un om intens, asta e sigur. Am mai spus despre faptul că dacă ați face din scris mai mult de un hobby, ați obține rezultate ce acum vi s-ar părea ireale. Probabil că nu voi face din scris mai mult decât un hobby. Eu nu sunt om de litere, las celor care sunt literați adevărați acest privilegiu, dar cumva scrisul va rămâne hobby-ul meu principal. Domnului Emanuel Pope îi mulțumesc pentru recenzia generoasă pe care... A și spus că aveți o exprimare genială în anumite... Îi mulțumesc și acum, o fac și pe această cale, pentru că părerea dumnealui este foarte importantă. Este un reputat poet, scriitor, un bun traducător și un critic literar. La un moment dat am considerat că această recenzie a fost chiar prea generoasă pentru modestul meu volum, dar în același timp am fost foarte atentă, pentru că dumnealui probabil că a observat lucruri pe care eu, în calitate de autor, nu le-am sesizat. Îi mulțumesc și mulțumesc și viitorilor mei cititori, celor care vor avea plăcerea și bucuria de a-mi parcurge volumul. Ați spus, și vă citez: o chirurgie a iluziilor ne-ar lăsa cu privirile decolorate. Da, este un aforism care aparține, dacă nu mă înșel, unui scriitor gălățean. Iertată îmi fie ignoranța, nu-i știu numele, nu vreau să fac vreo gafă menționăm pe cineva, dar știu că este un aforist gălățean. Mi s-a părut genială formularea și aforismul în sine. De ce? Știți ce se întâmplă? Chirurgia obiectivă
Deci chirurgia care vindecă, care taie, este chirurgia care are un scop clar, determinat. Această chirurgie a iluziilor presupune amputarea trăirilor noastre, emoțiilor noastre. În momentul în care tu tai, amputezi emoții, trăiri, iluzia care ne permite să facem față realității, interiorul tău devine decolorat. Realitatea ta se schimbă, dar în același timp în interior rămâi fără culoare. Cred că la asta se referea domnul scriitor și mi s-a părut o chestie foarte adevărată. Cumva am pus în antiteză cele două, chirurgia iluziilor și chirurgia obiectivă, chirurgia ca știință. Asta este explicația pe care am găsit-o citatului și care mi s-a părut genială la momentul respectiv și chiar și acum o susțin. Aveți, cred că e mult spus, 3 identități profesionale, aveți 3 calități profesionale. Ați vorbit deja despre partea de drept, sunteți jurist, dar nu ați profesat, dar e o calitate profesională. Întrebarea ideală la intersecția dintre aceste 3 domenii, care să scoată în evidență perspectiva unică pe care o oferiți dumneavoastră, să îmbine aceste 3 lucruri, nu e comun, e unică, ar fi cum influențează experiența dumneavoastră ca și cadru medical deciziile sau poveștile pe care le scrieți? E foarte important. Mediul meu profesional a fost o sursă clară de inspirație pentru cartea pe care am scris-o. De ce? Sunt foarte multe, e o colecție de proză scurtă, după cum spuneam, dar sunt foarte multe povestioare care au ca sursă de inspirație cazuistica din spital sau ceea ce mi s-a părut frapant în activitatea mea profesională, poate și povești nu numai de boală, povești de viață, pacienți care erau puși în niște situații critice și care aveau și o poveste alăturată bolilor. Și cumva am încercat să îmbrac într-o formă literară, într-o manieră artistică, durerea. Da? Durerea, boala. Este foarte greu să faci chestia asta, pentru că presupune foarte multă empatie și eu sunt o mare empată. Presupune în același timp o adâncă și fină înțelegere a vieții, da? Și în același timp presupune și o bună observație socială. Trebuie să fii un foarte bun observator social și un bun cunoscător al firii umane ca să poți să transpui în literatură viața. În concluzie, munca v-a inspirat. Da. Aveți și personaje din profesie descrise în carte? Sau o să luăm asta ca pe un pamflet? Orice asemănare cu realitatea este absolut întâmplătoare. Disclaimer, da. Da. Din păcate, da. Cumva au fost și personaje care m-au inspirat. Cochetez cu ideea, nu știu dacă spun asta cu ușoară malițiozitate, dar cochetez cu ideea ca în următoarea mea carte, Borderline, noțiuni. Da. Deci cochetez cu ideea ca în următoarea mea carte, Note de existență, Borderline, să fac o galerie a portretelor în alb. Da? Există portrete în alb care vor fi zugrăvite într-o manieră luminoasă sau mai puțin luminoasă, dar orice asemănare cu realitatea este absolut întâmplătoare. Cum influențează, mă pierd eu acum, o să tai asta. Cum se completează, dacă se completează, perspectiva juridică cu cea medicală în viața profesională? V-a adus, sau în cariera dumneavoastră ați fost vreodată pusă în fața unui conflict între lege, medicină și ce simțiți ca scriitoare? Pentru că simțiți altfel. Dumneavoastră de altfel sunteți și un empat, cum am și zis, și simțiți altfel. Cum a gestionat conflictul, dacă a existat? Paradoxal, dar m-am confruntat cu un astfel de conflict.
în 2010 pe fondul unor fricțiuni existente în activitatea mea profesională. Era o chestie de revoltă colectivă, revoltă generală. Colegii știau că sunt licențiată în științe juridice și cumva au apelat la cunoștințele mele. Mărturisesc că am reprezentat cu onoare și cu foarte multă tărie toți colegii mei, deci am gestionat acel conflict de muncă fiind reprezentantul lor. Nu mi-a fost ușor. Nu mi-a fost ușor. Probabil că am fost foarte bine documentată din punct de vedere juridic, a fost un mare atu al meu. Chestia asta m-a pus într-o situație foarte periculoasă, la limita legii la momentul respectiv, dar vedeți dumneavoastră, întotdeauna adevărul mai devreme sau mai târziu triumfă. Și lucrurile au avut o evoluție favorabilă în sensul că acel conflict de muncă, care a avut un ecou foarte mare la nivel social, la nivel național și nu spun cuvinte mari, acest conflict a fost încheiat într-un mod favorabil pentru toți colegii mei. Eu n-am avut niciun merit la acel moment. Am fost înconjurată de toată dragostea lor și recunoștința lor, dar meritul de fapt era al lor. Pentru că știți ce se întâmplă în viață, cumva trebuie să fii susținător al dreptății. Nu poți să încalci drepturile oamenilor. Da? Și mă întrebați de ce am făcut și această facultate de științe juridice. Probabil că am un spirit justițiar foarte puternic. Da? Și probabil că pe undeva în mine s-a ratat un bun avocat. O spun deloc cu regret, o spun așa cum aveți ceva proiecte da, da, pentru că vă mărturiseam la începutul emisiunii noastre că am în spate o carieră sau o activitate profesională de 38 de ani. Ei bine, pensionarea bate la ușă. Intenția mi este în acest interval care se apropie de pensionarea mea să-mi continui studiile în domeniul juridic și de ce nu să activez ca jurist. De ce nu? E o continuare. Întotdeauna trebuie să existe o continuare a proiectelor noastre, a activităților noastre, o materializare a visurilor noastre și de ce nu? De aceea sunt o pledantă pentru învățătură și instruire. Da? De ce? Pentru că vă mărturisesc că la vârsta mea de 56 de ani încă manifest dorința de a învăța. Învățătura este un foarte mare și un foarte bun formator și de suflet și al personalității fiecărui om. Ați fost și dascăl, printre altele. Am avut o activitate didactică, da, care s-a derulat în colaborarea pe care am avut-o cu liceul sau colegiul Ana Aslan de aici din Brăila. Am fost monitor de practică pentru 11 clase de elevi pe parcursul a 2 ani. A fost o activitate foarte interesantă, în sensul că eram monitor de practică și gestionam modulul de pediatrie. A fost o interacțiune extraordinară cu elevii mei. Am încercat să fac prezentările cazurilor clinice și activității din secția de pediatrie într-un mod cât mai academic. Da? Să le ofer și o altă viziune a profesiei noastre, pentru că este profesia de asistent medical, dincolo de toate taburile care sunt în spate, este o profesie foarte importantă. Înțelegeți, de maximă importanță și contează foarte mult ce sădești în sufletul viitorului asistent medical. Se pare că mi-a reușit demersul meu și spun asta pentru că am și acum sau păstrez legătura cu foarte mulți dintre elevii mei, care îmi sunt foarte recunoscători și chestia asta, să știți că mă umple de bucurie. Înseamnă că ceva acolo, din buna mea credință, a rodit. Asta e validarea. Asta este validarea. Cât de importantă este validarea pentru... Numai în măsura în care provine din partea oamenilor care te iubesc. Restul este irelevant. Nu orice validare contează. Nu. Pentru că a cere validare din partea tuturor este un gest de, cum să vă spun, de mare imprudență. Nu toată lumea te poate valida. Există oameni care te urăsc, există oameni care nu te plac. Nu poți să aștepți validarea acelora.
De ce spun asta? Pentru că asta presupune sau s-ar traduce printr-o stimă de sine scăzută. Dar în momentul în care cei care te iubesc te validează, eu cred că ăsta este cel mai important beneficiu. Și de fapt asta e partea importantă a vieții, să fii validat de cei care te iubesc. Doamna Gabi, mulțumesc pentru că ați venit la acest podcast. A fost o onoare pentru mine, am așteptat cu inima la gură. Mi l-am dorit foarte tare. Această discuție mi-am dorit-o foarte tare și mulțumesc că mi-ați îndeplinit această dorință. Onoarea este de partea mea, bucuria este de partea mea. Cumva am avut emoții, dar au fost emoții benefice. A fost emoția întâlnirii, a fost bucuria confesiunilor și, într-adevăr, mă declar un om bucuros că am avut posibilitatea să fiu al doilea invitat al podcastului tău. Mulțumesc. Succes în continuare Doamne ajută. și vizionare cât mai plăcută abonaților tăi. Cu mare drag. Mulțumesc. Sunteți la Povești Medicale cu Vica. Nu uitați, un corp sănătos contează, dar o inimă care înțelege schimbă lumea.